Salutări tuturor, 23 iulie 2025. Înainte să vă ghidez în sesiunea de astăzi, o scurtă poveste pentru a te introduce, pentru a vă introduce în ceea ce vom face astăzi. Povestea sună în felul următor. A fost odată un bărbat care a moștenit o vilă mare, o casă impunătoare, într-un sat, satul fiind cunoscut drept satul hoților și a tâlharilor. Dar omul nostru habar nu avea de acest lucru. Așadar, după demersurile necesare mutării, și-a început viața în noua vilă. Vila era plină de moșteniri, de bogății. De obicei de regulă erau lucrări de artă, obiecte prețioase moștenite de la bunicii săi, de la străbunicii săi. Primele zile în noua casă au trecut liniștit. Totul părea normal până într-o dimineață când, după ce s-a trezit, i s-a părut că într-un colț al casei ceva lipsește. Se părea că ceva a fost acolo și nu mai este. Dar nefiind familiar cu casa, i-a chemat pe servitor și a întrebat. Toți au răspuns la unison, nu a fost nimic acolo. Totul este normal. Și a întrebat și vecinii, aceștia au confirmat. Totul e în regulă, nu s-a întâmplat nimic, stai liniștit. Pentru a umple colțul gol, s-a dus în piață, omul și-a cumpărat o sculptură ieftină, punând-o în acel colț gol. Apoi și-a văzut de viață. Câteva zile mai târziu s-a trezit și un alt colț era gol. Din nou aceeași senzație, că parcă ceva lipsește din acel colț. A întrebat din nou servitorii și a întrebat vecinii și toți i-au răspuns că nu este nimic în neregulă, totul este normal. Zi după zi, povestea se repeta. Operele lui de artă prețioase dispăreau una câte una și de fiecare dată el mergea în piață umplând și umplea acel spațiu cu obiecte ieftine. Până într-o zi când, devenind profund frustrat, s-a hotărât să rămână tras în cursul nopții. În dimineața următoare a constatat că nimic nu s-a furat. Era fericit. A continuat să rămână treaz noapte după noapte, iar furturile au încetat. De ce am ales să vă spun această poveste? Pentru că fiecare dintre noi este jefuit zilnic, cu excepția cazului în care te hotărăști să rămâi treaz. Este un furt continuu, este un furt interior. Dacă nu mă crezi, uită-te chiar acum în inima ta și vezi câtă iubire mai ai acolo. Și dacă nu ești sigur cum poți face asta, gândește-te de câte ori se întâmplă un caz în care cineva greșește și toată mulțimea, toată societatea îl judecă și îl condamnă, strigând toți împreună să plătească, a greșit, asta este. În aceste cazuri, de câte ori atitudinea ta este lăsați-l, oameni buni, că se întâmplă, greșim cu toți. Toți greșim. Am greșit. De ce când unul greșește, toată lumea trebuie să sară pe el ca niște hiene? Uită-te de asemenea în spiritul tău și vezi câtă vitalitate mai ai. Și uită-te în mintea ta și vezi câtă liniște mai e acolo. Zi după zi, aceste trei comori interioare sunt jefuite. Iar noi ce facem? Întrebăm în stânga și în dreapta și toți îți spun, nu frate, e normal, așa este, așa e viața. Și tu ai început să crezi că e normal.
Iar atunci când se simte acest gol, îl umplem cu surogate, cu cumpărături de obicei, cu confort, cu lux, lux însemnând de fapt lumină. Nu e nimic rău în ele, absolut nimic, doar că devin înlocuitor a iubirii din inimă. Verifică sertarele tale, verifică garderoba și vezi cât ai adunat acolo și cât te folosești, cât ai putea să arunci. Cine este hoțul? Nu despre asta voi vorbi astăzi, ci astăzi vom vorbi despre a găsi o cale prin care să oprim acest jaf. Cum se face asta? Rămânând treaz. Acesta este răspunsul. Rămâi treaz față de mintea ta, dezvoltă această gândire conștientă, față de inima ta, nu mai interacționa, nu mai reacționa, mergând în extreme, la emoții, și față de spiritul tău. Învață să respiri corect și alimentează-te corect. Ce înseamnă să rămâi treaz? Bineînțeles, nu înseamnă să nu dormi. Nu. Înseamnă să fii conștient, fără cuvinte și fără reacții. Amintește-ți aceste două expresii. Conștiență fără cuvinte și conștiență fără reacții. Dar această practică nu este doar pentru câteva minute de meditație. Este pentru întreaga ta viață. În mijlocul activităților pe care le faci zilnic, în mijlocul conversațiilor, în agitația de lângă noi, rămâi treaz. Rămâi conștient, fără cuvinte și fără reacții. Pentru următoarele aproximativ 25 de minute, în sesiunea de astăzi, vei primi mai puțină ghidare și mai mult spațiu pentru a practica această conștiință. Așa că te invit să te pregătești pentru o sesiune deosebită. Este una dintre favoritele mele. A fost și este și va fi. Te las câteva secunde. Așează-te într-o poziție fermă, dar confortabilă. Spatele drept și haide să începem. Închideți ochii. Inspirăm lung. Expirăm lung. Mai lung. Inspirăm lung. Devină conștient de o întoarcere sau de o curbă a respirației, a inspirației. Expirație. Inspirație. Relaxează fruntea și lasă umerii să cadă. De regulă sunt tensionați. Acum, timp de 30 de secunde, mută atenția deasupra capului și devină conștient de orice senzație subtilă pe care o simți deasupra capului. Poate să fie pe scalp sau poate să fie la 1-2 cm deasupra capului. Dacă îți pui atenția în acel loc, energia ta va fi acolo.
Acum începe să urci ușor, ușor, centimetru cu centimetru, și cu suficientă gentilețe descoperă un loc unde ceva pare că te oprește. Deasupra capului există un loc unde simți în mod natural un fel de platou. În acel loc vizualizează un punct de lumină. Inspiră. Pe inspirație începi să contracți acest punct, făcându-l și mai mic. Deci pe inspirație îl contracți și pe expirație punctul se expandează într-o sferă. Fii sigură că expansiunea este sferică, stânga-dreapta, față-spate, sus-jos. Această sferă este de mărimea unei mingi de tenis, de câmp. Continuă această mișcare de contracție și de expandare. Pe inspirație contractă această sferă într-un punct. Pe expirație punctul se expandează într-o sferă. Continuă să faci aceeași mișcare. Abandonează această sferă și mută-ți atenția deasupra umărului stâng. Similar mișcării de deasupra capului, începe să urci deasupra umărului stâng, centimetru cu centimetru, iar într-un punct vei avea aceeași senzație de platou. Ceva te oprește, nu mai poți înainta, este ceva interior. Din acel punct, din acel platou, vizualizează un punct de lumină. Pe inspirație punctul se contractă, asemenea unui arc, și pe expirație punctul explodează, se expandează într-o sferă de mărimea unei mingi de tenis. Continuă aceeași mișcare. Pe inspirație sfera se contractă într-un punct, pe expirație punctul se expandează într-o sferă. Repetă de câteva ori această mișcare. Acum mută atenția deasupra umărului drept și urcă centimetru cu centimetru, descoperind acel platou unde ai senzația de stop. Odată identificat acest loc, vizualizează un punct de lumină. Pe inspirație punctul se contractă și pe expirație punctul se expandează într-o sferă de mărimea unei mingi de tenis. Fiecare dintre aceste trei sfere, la o analiză mai atentă într-o viitoare meditație, veți descoperi că în interiorul lor sunt alte două sfere care execută o mișcare specială. Este o mișcare specifică.
Acum, din centrul sferei de deasupra capului, trasați o linie de energie în centrul sferei de pe umărul stâng. Deci din centrul sferei de deasupra capului, din punctul central, trageți o linie, un fascicul de lumină în centrul sferei de pe umărul stâng. Din centrul sferei de pe umărul stâng, trasați un fascicul de lumină în centrul sferei de pe umărul drept. Iar din centrul sferei de pe umărul drept, trasați un fascicul de lumină în centrul sferei de deasupra capului. Și avem un triunghi Păstrați-vă atenția în interiorul acestui triunghi. Acum împingeți acest triunghi la câțiva centimetri în fața frunții, în fața feței. Și privind prin acest triunghi, vom deveni conștienți de minte. Vei deveni conștientă de mintea ta. Deci, împingi acest triunghi la 40-50 de centimetri și privind prin el, începem să observăm mintea. Observă orice gând îți trece acum prin minte și nu pune niciun cuvânt pe ceea ce observi, nu reacționa. Doar observă. Nu este nevoie să-ți spui gândesc asta sau am această idee. Renunță la cuvinte, doar observă prin acest triunghi fără să verbalizezi. Dacă pierzi din focalizarea ta triunghiul, îl reactivezi. Acest triunghi apare des, l-ați văzut, vedetele fac un semn, cum țin cele două palme într-o poziție și privesc printre cele două palme. Are o anumită semnificație. Acest triunghi continuă în jos pe corpul nostru energetic într-o așezare specifică numită grid. Rămâi conștient de gânduri, nu interveni, nu reacționa, nu eticheta. Acum, prin acest triunghi, privește inima ta, cu ghilimele, înțelegeți. Devină conștient de ce simți în inimă. O simți vie? O simți amorțită?
O simți liniștită? Observă fără cuvinte și fără reacții. Repetă-ți în mintea ta, fără cuvinte, fără reacții. Acum coborâm mai jos, privind prin acest triunghi, în centrul buricului, Hara. Poate vă sună cunoscut cuvântul din harakiri, acea practică japoneză. Acest centru este la 2 cm sub umbilic și este locul de unde izvorăște toată energia omului. Simte energia vieții, fără cuvinte și fără reacții. Abandonăm această zonă și revenim la triunghiul creat. Reabsorbe triunghiul. În poziția inițială. Și acum găsește intuitiv centrul acestui triunghi. Se află unde bisectoarele celor 3 unghiuri se întâlnesc în centrul triunghiului. În acest punct inspiră, contractă punctul, expiră, deschide o sferă care este încadrată în acest triunghi și este suficient de mare încât depășește limita capului tău cu câțiva centimetri. Colorează această sferă în galben. Această sferă apare des pe acele icoane și reprezintă un halou de energie care se activează prin această metodă. În această sferă puneți intenția, dar o intenție stoică, o intenție hotărâtă.
să ți se lumineze mintea. Începe să rotești această sferă de la dreapta la stânga, în interiorul triunghiului. Deci este o sferă, nu un cerc. Fiți foarte atenți la acest aspect. Este posibil să o vedeți din față ca cerc, 2D. De fapt este o sferă. Este 3D. Acum rotiți sfera de la stânga la dreapta. Acum încercați să rotiți în același timp de la stânga la dreapta și de la dreapta la stânga această sferă. Poate este dificil la început, dar după câteva încercări veți reuși și veți simți o energie aparte în corp. A avea mintea luminată presupune a nu mai reacționa în fața gândurilor. De asemenea, acest exercițiu, executat în mod repetat, poate deschide posibilitatea minții dumneavoastră de a înțelege lucruri care altădată păreau dificil de înțeles, sau de a simplifica pe un înțeles simplu concepte dificile. Rămâneți în această stare încă preț de câteva minute și ziua vă puteți reactiva acest triunghi împingându-l des în fața corpului.